Salutare lume, eu sunt Andrei și am revenit cu Minecraft. Deci cum vă spun, de serios acum. Deci, joia, sau stați puțin, da, joia postez cu Outlast și sâmbătă postez cu Minecraft. Bun, și să trecem la treabă, cum se spune, și bun. Mergem mai departe, o vedem și lavă pe aici. După cum vedeți, cred că vedeți și voi ceva nou. Adică e foarte clar, mi-am schimbat textura, mi-am pus Fightful, dacă știți, cred că cea mai frumoasă sau cea mai tare, nu știu cum să zic, dar arată foarte, foarte bine totul, uitați până și scrisul. Mie îmi place în general totul la aici, așa. Bun, haide să... Așa. Hai să luăm chestiile astea în clase și noi de unde am eu chestii din asta. N-am nevoie de ele. Bă, da, așa. Am cu toporul, că așa e frumos. Așa, bun. N-am lăsat nimic acolo. Bă, acolo niște capre, doamne. Așa. Hai să luăm și niște piatră. Bun, spargem. Da, am uitat să vă zic, suntem la episodul al 4-lea deja cu Minecraft și la episodul 6 cu Outlast. Wow. Și vă mulțumesc pentru 16 sau 17 sau cât or fi de abonați și sper să vă abonați în continuu. Așa, să vedem câtă piatră am. 16 și de-abia am săpat de vreo 2 ori. Bă, sincer, chiar îmi plac florile astea. Eu le-aș lua. Adică, sincer, la casă arată foarte bine flori din astea. Și astea albe sunt frumoase. Și ăsta... Și ăsta... Și ăsta. Hai, bun. Aici aș putea eu să iau în mână să fie ceva mai de atac. Hai să las toporul. Așa. Bun, cred că o să mă apuc de casă, după cum vedeți, am ceva iteme pe acolo, am mai jucat. Da, și văd că aici sunt multe oi, deci ar trebui cam pe aici este și câmp frumos, avem și un deal acolo. Așa. Bun, hai să ne apucăm de casă. Ops. Pus două din greșeală aici. Bun. Deci cam așa trebuie să fie pe partea asta. Bun. Intră așa. Toate oaie sau cum te chema. Așa. Acum mai pun încă câteva. Și aici, nu. Aici o să fie intrarea. Se lasă noapte deja. În fine, aici o să sparg. Și o să fac așa frumos aici. Fel de intrare. În fine, aici e un fel de hol. Și mă prindeți voi. Bun. Să fac acum forma. Bun. Au. Nu știu ce să fac cu lemnul ăsta, e destul de puțin. Sincer, chiar nu am ce facem cu el. Am greșit aici. Bun, nu mai avem lemn. Rămânem fără lemn. Așa, bun, hai să luăm ăsta.
Așa, și cam atâta cu partea asta. Acum trebuie să mă duc după lemniară. Of, Doamne, s-a lăsat întunericul. Of, Doamne, și ce mă fac eu pe noapte? Am uitat, am oi pe aici. Hai să luăm câteva. Ne-au mai rămas 4, singurele 4 și încă câteva wood. Hai, te rog, mor, oaie, așa. Bun, încă câteva aici. Hai că te-am cu fund. Hai, mor, mamă, din prima am omorât oaia. De aici arată destul de bine casa, adică, sincer, chiar îmi place. E destul de mică, știu. Fuck. Am omorât doar o oaie, adică 2 oi. Și acum trebuie chiar să omor alta. Și să vedem. Bun. Hai să facem acum ce e mai important. Crafting table, cred că e cel mai important lucru. Bun. Așa. Hai să facem un pat să dormim, ca asta trebuie să fac. Ciudat, nu prea văd moștrii. În fine, nu mai contează. Bun. Hai să dorm, că nu pot să fac nimic acum. Ar fi tare să pot să pun puncte aici. Nu știu cum se pun. Dacă vreți să spuneți mie în comentarii. Oho, și câți copaci avem aici. Oho, e bun, avem și mine aici, frumos, așa. Să nu uit unde mi-e casa. O să fac așa o casă mare de tot. Au, nu. Să nu zici. Ce e aici? Avem mai multe mine, văd. Surprize. Cum o să uit eu? Cum nu o să uit eu? Bun, haide să mergem repede, că poate uit repede. Unde mi este casa? Adică eu iau doar drept așa. Nu mai trebuie să mai mă impacientez. Doamne, dacă te uiți, sunt pe insula asta care am luat-o noi, care o să fie un fel de oraș. Sau cetate, cum vreți voi să-i spuneți, o să dureze. Sper să nu vă spărați dacă acum, de exemplu, o să tai vreo 10 copaci cu toporul ăsta, că totuși e de fier. Ai, bun. Nu iau nimic altceva decât lemnul, n-am nevoie de puieți. Așa. Să mai pun. Că vedeți, am câțiva de data trecută. Hai să luăm doar copacii și poate ne mai cad și niște puieți. N-am ce face aici. Decât să sparg așa ceea ce e foarte greu. În fine, hai că am terminat. Nu, să văd. Nu, mai îmi trebuie mult lemn. Îmi trebuie mult lemn pentru casă. Și mult nisip. Bun. Încă vreo 3 copaci, cam așa. Bun, încă unul singur, gata. Și de fapt încă vreo 2. Gata. 39, frumos. Bun. Și merg mai departe. Și cam nimic special în videoclipul ăsta, adică chiar m-am plictisit și eu, cred că v-ați plictisit și voi. În fine, să ne apucăm în sfârșit de casă, Doamne, cât am așteptat lucrul ăsta. Hai să punem cam 13 din astea, ca să facem mai multe. 64 și eu din asta. Bun. Așa. O să numesc Cocioabă casa asta.
Coșoaba. Cât mai am de legat, frate. Deci e greu Minecraft-ul câteodată și multă gândire. Of, Doamne. Așa. Bun, gata, hai că arată mai bine. Pe jos băgăm logic din astea, că de-aia am venit cu astea. 20 avem să sperăm că ne ajunge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, te rog, 10, 11 și l-am învățat pe 12 și m-am plictisit. La fix, bă, deci la fix. Am luat cât trebuia. Bun, aici pun piatră. Și gata. Nu. Aici. Gata. Și încă un lucru. Așa, să arate frumos. Hai să ne apucăm de acoperiș, de părțile late, adică asta este doar așa un fel de intrare în mica casă, adică asta e doar mica casă unde dorm și astea, iar aici trec la treabă, adică serios, aici cred că e cea mai mare casa mea. Aici, bun, atâta, nu cred că o să fac mai mare, fac până în zid aici, bun, gata. Să ne rămână doar 14, atâta mai las. Și iară trebuie să mă duc după, dar după ce termin forma, cred că, în fine, hai să ne apucăm din nou de partea asta de aici. Da, la mai mulți abonați, oricum, peste 50, cam 100, o să fac ceva special, v-am mai zis în primul episod de Minecraft. Sau, dacă o să am peste 100 de abonați până la vară, o să mă apuc de vlog. Oh, Doamne, deci am înălțat asta așa mult. Dar trebuie să recunosc, nu cred că o să am, cum să zic, de fapt lăsați, văd eu, până la urmă ce o să se întâmple cu YouTube-ul meu. Mare fain, mă, poftiți așa, asta vreau să zic. Bun, și cam atâta pentru astăzi, că deja e foarte târziu, am filmat la 12 noaptea. Și vă rog, dați și voi un like, un subscribe, scuzați, un share pe Facebook ca să vadă și alții. Și Doamne, un pământ, bă, frate, pământ la o casă din lemn. Bun, să scap de asta. Și la revedere, pa, pa.